Salutare prieteni și bine v-am găsit la un episod de Witcher 3 Wild Hunt Next Gen. Să continuăm. În episodul anterior a avut loc încoronarea lui Siris. După cum puteți să vedeți, Siris a ajuns regina aici și ea va fi la coordonarea oamenilor și la ajutorul lor și la sfătuirea lor și la îndrăgirea lor, să zic așa. Iată, ea va fi în toate. Puteam să alegem, bineînțeles, și pe fratele ei, dar că alegerea bună e ea, pentru că ea e mult mai bună pentru a fi regină decât el rege. Părerea mea. Așa că, hai să mergem mai departe cu jocul. Parcă aveam un quest secundar undeva prin zona asta, dacă mi-aduc bine aminte, după încoronare. Trebuia să apară un quest secundar, dar nu știu sigur, nu mai știu sigur. Hai să ne învârtim un pic pe aici, nițel. Pe cine știe, poate apare. Iau tatăl și pe Hâjlmar. Ce zici, Hâjlmar? Ia, că am supărat. E bine că e fericit. Bineînțeles, doar e sora lui. Nu prea îi place lui, sincer. Which would do her good now I think of it. We showed Lugos. That's most important. Did you see that rage grip him? I thought he burst. Yeah, surprised to see him in that much of a huff actually. Ce? Our clans have been butting heads, chests, bellies forever. It's the lay of the land. Da. Not even a little proud of her? Come on, admit it. A bit, aye. No. She's the blood of me blood, bone of me bone. But don't tell her I said so. Liable to puff out her chest. Which would do her good now I think of it. We showed Lugos. That's most important. Did you see that rage grip him? I thought he'd burst. Yeah, surprised to see him in that much of a huff actually. Our clans have been butting heads, chests, bellies forever. It's the lay of the land. Bun. Realitate. Mai ne uităm un pic pe aici, să vedem dacă avem vreun quest, deși nu prea cred. Nu pare să avem niciun quest. Trebuie să mergem să ne întâlnim cu Yennefer, care este în apropiere, așa că hai să mergem. Deci la main quest, pentru că am terminat misiunea secundară, în ghilimele secundară, pentru că a fost o misiune mai mult a principală. I-am ajutat și am adus și o regină a acestor pământuri, Skelga. Mai ne vom întreta către întâlnirea cu Yennefer în pădurile groazei. Să vedem ce se întâmplă. Aici a avut loc explozia, cred că. Și acum, știți că am pus mâna și pe acea mască. Vom vedea acum. Bă, ce va fi acea mască? Mai bine o gură de mastolină, să ai noroc și la mai mare. Vreau să-i dau și o meditare înainte, să facă și mie soalul, dar nu pot, ci că s-a atacat. Așa. Nice. Druids Camp. Avem aici o tabără de druizi și avem și pe Yennefer, bineînțeles. You're mad woman. Hai așa că avem o ceartă între druids și Yennefer. Și pare că sunt niște consecințe cu această mască. Și Yennefer zice, stai așa, tată, nu te panica, că e regulă. Asta e singura opțiune de a afla unde este Ciri. Haha, știu. N-am furat nimica. Am luat doar ce mă va ajuta să o găsesc pe Ciri, doar atât. Just one small problem. Once used, the mask is rendered completely worthless. Not to mention the risk you'll bury us alive, and all the Isles with us. Barry, what are you talking about?
She's not told you? Might have expected as much. The myth is that Ouroboros created the mask when the envious seas swallowed his beloved. Unable to bear the prospect that he would never again see his betrothed, Ouroboros made the mask. Dacă e fără, cred că gata, se uită să vadă unde să meargă cu masca. However, that he could only use it once. So he waited. Waited until his longing grew so strong that it became unbearable. When the sea learnt of the mask, it was quick to respond. It made known its threat that whosoever used the mask would bring the sea's wrath down on them. For in vengeance, the sea would rise and flood all the lands and drown the living. Where'd you get this mask? Sailors from Clan Dimon pulled it from the sea. Near the De acolo trench. Yeah, o luat but how masca. can we be sure this is Ouroboros' mask? Its appearance is exactly as described in the myths. You believe the myths? Only ignorant fools belittle their significance. Besides, it's not the myths that are on trial here. It's the thief. Try to understand and she did it for Siri. Exact. We've got correct permission. Hai să zicem că au făcut-o pentru On Siri. the one hand, a theft. On the other, Ciri's life. I also care deeply for the girl. I proposed a series of other methods. Yennefer refused to listen. She Parcă nu și alte șanse să afle, dar Yennefer a refuzat. Ea vrea imediat rezultate. Papac. True. At least this time she's got a valid reason for it. Never mind that she might bring. Oh, ce s-a întâmplat? Yennefer deja s-a dus cu masca. Deja a folosit-o. Să vorbim cu Yennefer. Pare că Yennefer a făcut o momeală din noi doi ca să meargă să folosească această mască. În timp ce eu și cu Hermione vorbeam de ale noastre. Facem și quest-ul cu Gwent, cu Hermione ceva mai târziu. Gwent-ul. Avem aici pe Yen. Sau, nu e Yen, cine e ăsta? Ce face ăsta? White Wolf. O să-l găsim pe Yen. Pădurile groaze. Și avem aici pe Yennefer. Ogleț. Yennefer a dispărut. Au, bro. Decapitationus. What was that? Unicorns. Damn it, Yenna. I saw the foglets. I meant how'd they get here? The power of the mask summoned them. Pare că puterea măștii i-a invocat pe acești fugleți. Hermione este foarte furios pentru tine. Fortunate he's here then. He can jump right in, try to tame it. Realize he won't let this pass. Oh, I'll survive somehow. Să vedem cum vei trece de mânia acestuia. Ce vrei să facem noi acum? Cam ce ar urma așa? Și cumva masca ne arată trecutul. Și mi-a dat o nouă să o folosim. Uite-te și de ce a făcut. Vrei să o port eu? Oh. Iar vrea să ne citească creierașul nostru mic și abăgit. You do it whenever you want anyway. No harm in it then, is there? Let's go. Tată, nu prea poți să o refuzi pe ei. Aici trebuie să zic că da, sunt împotriva acestei dorințe a tale, Yen. Să sperăm că ne vei citi doar gândurile astea de acum, nu și cele știi tu. Hai să vedem. Deci va trebui să purtăm masca. Mai întâi hai să urmăm pe Yennefer. Ok, hai să ne punem masca. Și vedem aici. Are să fie Siri. Da, fata a fost Siri.
Cum se mișcă ca un Witcher. Let's find the next spot. Hai să găsim următorul spot. Deci pe aici ar fi luat-o cei doi. Pare că mai e cu cineva, trebuie să aflăm cine ar fi acea persoană. Și bineînțeles că avem iară fogleți. Watch out! What was that? A magic explosion of some sort. So powerful that even the echo was dangerous. I wager it destroyed the forest. Let Ciri and her Mamă, pe toți la pământ. I saw them escape. Let's see where Se to. pare că cei doi au scăpat la ceilalți. Place is creepy. I don't like it. Nor do I. Anyone here when this happened had a slim chance of surviving. I know what you're thinking, but don't worry. Ciri can take care of herself. Nice. Ia să vedem dacă mai e ceva pe aici. Și mers are Yennefer. Someone chased Ciri. See that? Might have wounded her. She escaped through another portal. Pare că ea a scăpat printr-un alt portal, cineva o urmărea. Magic residue trail leads to Velen. În Velen. Chance you can figure out where Ciri's companion fled to. His portal's gotta be nearby. Trebuie să fie un portal aproape. Trebuie să găsim portalul. There'll be nothing to pick up. You like that silver? Ce mă enervează pe mine fogleții ăștia cum dispare e așa. Ia mă de aici, decapitationos. Hai, Ian. Hai, tati. Hai. Să vedem unde e portalul ăla nenorocit. Hai să fac și o cărniță. Well, ready? Ia. Use the mask. Oh, Nice fight. au avut o repelled luptă. the other with powerful magic, then fled through a portal. A mage? Most likely. It's Ciri's companion and the one who wounded her. How do you know? I don't. Making an educated guess. They both appeared in the previous visions. Ciri's got a powerful ally. The mage who was with Ciri fled too. Know where? His trace path leads to Velen as well, but the target coordinates of his portal differ from those of Ciri's. The explosion must have disrupted his teleportation. Ran into Kira Metz in Velen. Oh, Akira Metz? She claimed a mage came to her looking for Ciri. Be surprised if it wasn't the same one. Whoever he is, he grows more interesting by the minute. Maybe something left of the one who got hit by the spell. It's clearing up, Ermion must be getting a handle on the weather. which means he'll be free to attack us again. Are you pleased Oh, I've been with it. yourselves? Look at what you've brought down on us. If someone's death were to help you find Ciri, would you start making human sacrifices as well? Vom face totul Just pentru so Ciri, happens I'm chiar și cu willing to do decapitarea ta. anything for some people. Everyone else. Totul a răspunsul everything ăsta. else be Da. damned. Is that it? Stop panicking! Here's your mask. It is worthless. It's an unwieldy ashtray at best. I hope you've learned something useful at least. Very. I'm talking to Geralt. You I'll deal with later. So, Nu scapă. Am aflat ceva despre Ciri. We think a powerful curse was cast here. plausible. Considering what happened to the wood, do you know upon whom? Not yet, but we know Ciri was here. She stepped out of a portal. A mage was with her. Someone Fost un magician cu ea. Ciri was Vrăjitor. managed to escape. Where to? Velen, probably. The mage opened a portal for her, then he fought her attacker. Yes? Is that it? Got a feeling we found something interesting. Just need to examine one more thing. Trebuie să examinăm mai mult. Looking for a body. Ok, trebuie să ne uităm după un decedat. După Something's corp. pinned under that tree. Can you... I can. ceva e aici, la copacul ăsta. Ia să vedem, trebuie să-l ferească. Oh, nice, puterea divină lui Yennefer face miracole.
Da, și s-ar putea să fie ori cheiera sau s-ar putea să fie alt meci care i-a făcut portalul ca să scape. No sword nicks. Ciri's friend must have. What do you call it? Vaporized him. Exquisite. The armor, though the workmanship's unfamiliar. Can't even tell where it's from. Probably because it belonged to a rider of the Wild Hunt. What? Wild Hunt. Aparține acelor din Wild So Hunt. it's true. The Wild Hunt. I feared as much. Am temut foarte mult de cei din Then on Wild Hitler's Hunt. Fjall. What did they want? They're looking for Ciri. Bineînțeles, Blood. Why? Blood. Da, și îi zicem pentru că vrea sângele Flows in lui Ciri's Ciri, veins. care trece prin venile sale și foarte puternic și o vrea pe Ciri în viață. De-aia este după ea. Are niște puteri foarte, foarte mari, Ciri asta. But could that truly be so important? Ciri's exceptional. She travels between places here and other worlds. Space is no obstacle for her. Huh? Which is why the Wild Hunt wants to capture her. Ai spus că și din Wild Hunt au fost în Hindersfjall. Speaking of the hunt, mentioned it appeared on Hindersfjall. Well, Hindersfjall. happened at least a fortnight Hindersfjall. after the cataclysm Hindersfjall. struck here on Ardskellig. The raids raided Lofoten at dusk in a blizzard. In a Itself blizzard. a strange occurrence for that time of year. The islanders said the wraiths. They barged into their huts, killed anyone who resisted, then galloped inland, laughing fiendishly. Anyone survive? A dozen or so women and an old man. Next stop, Hindersfjall. I'll meet you on the Hindersfjall. beach near Lofoten. Bine. Let's go together right now. Wait, can't we go together? Right now? But you detest being teleported. Don't exactly like potions either, but I drink them when I have to. You also drink them when there's no need at all. Very well. Let's go. Hai să mergem cu portalul. Iar am acceptat-o pe Yennefer. Trebuia să merg fără Yen. Nu mă lasă sufletul câteodată. Tris, îmi pare rău din nou. Dar las că vin și în brațele tale. O vei refuza la pat atunci. Sau cine știe, poate nu o mai refuza. Since I was last in Hindersfjall. But if I remember correctly, Lofoten should be this way. Am 25 experiențe mi-a dat questul ăsta, sincer? Raised huts and fresh graves. This must be it. Gathering of some kind. We've come at a bad time. There's no good time to talk about the Wild Hunt. Dar nu prea este bine să vorbim cu ei momentan despre cei din Wild Hunt. Missing person. Hai să vedem. Cred că s-au deblocat mai multe quest-uri. Nu s-au deblocat mai multe. Ok. Yes? Ritual of some kind. We'll have to wait. We'll do no such thing. Oh, Yennefer n-are timp, Dear bineînțeles. sisters, pardon the interruption, but we Aveam un have ritual an aici. important matter to discuss. Avem câteva întrebări importante de discutat. And we're looking for someone who's still alive. Please, this is urgent. Ceea ce în viață e mai importantă. Then speak. Și să zicem din Wild Hunt direct așa? Hai să zicem și așa, tate, They ce say să the mai... Wild Hunt destroyed this village. That is true. Though Ei, few e adevărat. of us. You don't either, I'm sure. Did you see riders on skeleton horses, wearing frost-covered armor? Aye, that's how it was. They landed on our shores in a ship made of the claws of dead Exact. men, like in the ballads. Leif yelled to grab the children. Then they came, cut him across his face. He tried to whisper, only blood came out. Oh. You were to ask about someone, not prod their wounds. That's enough. What happened then? Ce figură a făcut asta. Și zic în continuare la el, hai să zicem ce pana mea. Go on. I ran out to get help, to get Leif. Important să aflăm. So many bodies. Yolle, Ingvar, little Neggy. Which way did the riders go? Towards the sea, through the ravine, on horses made of bones. Bones and ice and... Enough! Get to the point.
Now, Opa, a intervenit domnișoara. Hai să-i spunem că ne uităm după Siri. We're looking for a young woman, name of Ciri. Ashen hair, green eyes. I'm sorry. She is not here. Unless she lies in a grave. That is, I do not recall one by that name. But I've buried so many, I may have forgotten. This Siri, has she a scar? Da, e cicatricea aia. Yes. Yes, what happened to her? Don't know. Saw her but for a moment. Pare că au văzut-o pentru un moment. Înainte de toate astea. She was in the stables with Craven. A fost în hambar cu Craven. Ce făcea acolo Siri? Remember anything else? Anything at all? Only that she seemed tired. Very tired. And her hair was wet. Great. So we know she bathed. Progress. I'm sorry, Scar. Craven! My apologies. Craven could have told you more. Ok, se pare că Craven acesta ne-ar putea spune mai multe despre cine vorbește. Cine este acest Craven? Does he have a name? He did. Until the elders struck him from the saga of ancestors. It's as if he has ceased to exist. The lore forbids anyone from touching him, speaking to him, even uttering his name. What did he do to deserve that? He fled from the wild hunt. He alone. We need to talk to him, even if it's not in keeping with your customs. You've come too late. He went to the garden to fight Morkvag. A coward who willingly seeks battle? Am I the only one who sees the contradiction? That's why he did it. Craven knew he would prove the elders wrong only if he killed Morkvag. And thus regain his honor and his name. Trial by ordeal. Very Skelligan. I do not mock your laws. Please also respect ours. This Morkvag, half man. E vorba despre acest werewolf, acel werewolf. Bother you anymore. Already killed it. I know. Craven went there before you, but is yet to return. Didn't Normal see și normal așa pornea quest-ul, pentru că trebuia să mergem acolo. Don't know if there's much point in going there. Even if he's dead, we could find some clues near his Ai body. bine că l-am făcut și înainte. Altfel, vreau să-l facem acum. Thanks for your help. I understand you intend to enter the garden. I dislike it when foreigners enter the sacred grounds. But so be it. Custom demands pilgrims make an offering of their Eu own. sunt bombardier de aia, intru unii vreau. Craven surely did so. Unless he lacked not only courage, but respect for Freyr as well. You needn't worry about us. Geralt and I always give the gods the respect they are due. Iena! Nu trebuie să vă faceți griji pentru mine și pentru Ien, că noi suntem cei mai puternicani. Enter Freya's. Trebuie să mergem în grădina aia unde am eliberat You didn't acel mention werewolf. your heroic battle with this Morkvag character. You know me. Don't like to take my work home. I'm afraid you don't like home. The very concept of it. I asked you once to move to Vengerberg for me. Remember? Was that ever a row? Yeah. Those were the days. Oh, Jennifer. Vom trece foarte, foarte repede acum prin meniu quest-ul ăsta, că nu mai trebuie să facem quest-ul ăla. L-am făcut deja cu liberarea lui Morkvag. Vom trece destul de repede. Vedeți. Cred că acum se deschide și asta, am impresia. Ivy-covered walls, a mysterious garden. Shame we're not here under different circumstances. Sau poate că nu. Și am completat și misiunea Missing Person Where shall we start? și am primit un nou Let's go to that tree quest, the sister Nameless. mentioned. Nameless din Gothic. Plan to bleed yourself for the goddess? Not necessarily, but Craven did. We just might pick up his scent. Să-l găsim pe ăsta, cred că aici. Deci să ne luăm după miros. Craven was here. Craven a fost The aici. impression. Kneeled down on one knee and cut himself to make the offering. Bloodstains. See them? Un fel de sacrificiu No. ceva. I may be inhumanly beautiful, but I don't have superhuman senses. Not like you. Which is why you should stay up here. You can't help me track him, so I don't see any reason for you to go down there.
You're right. Besides, trudging through mud in these heels would be murder. Thought you might object. Me? Please. I can be extraordinarily conciliatory. Yen, look me in the eye. What are you plotting? Are multe. Things. How to seize the Temerian crown, how to sell Kaer Morhen out from under you. Go already. Hai să vedem. Trebuie să găsim footsteps. Pașii, unde sunt, că nu-i văd. Al jos undeva, ok. Deci ar trebui să o luăm pe aici. Și pe aici. Nu înțeleg. So I'm right under Yen. Hey, can you hear me? Geralt, you scared me. Sorry, didn't mean to. Damn. Dead. Has been for a while. Yen, found him. El e mort? And? Ăsta era. And I've seen rot fiends in better condition than this. Shit. Fine, scrape together what you can and haul the bits up here. Trebuie să văd că ai un plan. Take it you've got a plan? No, I just like to stare at rotting flesh. We'll talk when you get here, all right? That's Yen. Charming as ever. Vrea să-i facă manevrele astea, cred că să-l readucă la viață cumva. Ca să aflăm exact ce s-a întâmplat. E și o sabie. Spike Rogue Longsword. Putrefaction set in. But the vocal cords are intact. We might still get something out of him. Doesn't look like the talkative type. Anyone can be made to talk. Even a corpse. One must simply know how. Toți pot să vorbească, chiar și un corp decedat. So it's premarital sex. But I'm not about to be bothered by such foolishness. Black magic, it's not joke, bro. Adevărat, nu e o glumă. Trebuie să avem grijă cu magia neagră. Că asta o vor folosi. I don't like it any more than you do, believe me. But the thought that Ciri is in danger, I like that even less. I understand. Still doesn't give us the right to... Geralt, please. This is not the time to debate ethics. Dar nu este timpul. Ne facem noi griji despre chestiile astea mai mărunțiele. Trebuie să folosim orice, chiar și magia neagră, ca să aflăm informații despre Ciri și unde ar putea fi. Ai nevoie de vreun ingredient ceva special pentru acest spell? Domnișoară Yennefer. The blood of a newborn, a virgin's tongue and the eye of a wow. Îmi ceru deja o grămadă de chestii. I don't need a thing. I'm a sorceress, not a village herbalist. Vrăjitoare, nu e o herbalist sau un sătuc. We're very lucky this place is saturated with magic. It's also considered sacred. Priestesses will be furious if you use the garden's power to revive a corpse. Și alea vor fi furioase dacă vom folosi puterea acestei grădini, pentru că e foarte multă magie aici, cică, în grădina asta. Să trecem la treabă și să nu ne mai gândim la consecințe, îi dăm acolo. Please, Geralt. That's just it. Your please is never a request, only ever a command. But let's move on. Let's get to work. Bum, șaclaca, bum, pam, bim, bum, pam, pam, pam. Magia neagră să înceapă, bum, bam, bim, bum. Selene, Davida. Umplu frigul, mânca apa și gura voastră, cred că funcționează magia lui Yen. Mă, nenorocit. Acum iasă draci din ea. Holy fuck, bro. L-a dus la reviață, fii atenă. Doar că va suferi foarte mult el. Ce că nu. Sigjal. Died in battle. You've recovered. Geralt, this is not the time to cheer up a corpse. A young woman, ashen hair. Da, sunt trei din prima, că respiri. Am zis să luăm așa mai ușor. Acum am înțeles. Deci el a vrut să o ajute și de asta au fost blestemat cu acest blestem.
Nu vrea. Speak! Speak! Mamă. Ia! Intrăm din nou, cred că, în povestea lui Siri acum și vom divulga trecutul ei. Quest completed și așa s-a întâmplat în trecut, să vedem. Întâlnirea între cei doi. Oh, teleportationos. Ah, și aici au teleportat-o ăla care fugea. Siri. În apă. Știți că era un magician când fugeau ei către cei din Noel, cel mai probabil, sau nu știu. Și când au făcut portalul, au dus-o chiar în brațele acestui bombardieros. Ah, nu, a venit cineva cu ea. Cred că tot magicianul, bă. Te speria, ajută-ne. Ajută-ne pe amândoi. Și a fost de acord. Siri. Are o mască. Zirel. Zirel. I can. I must leave you now. We will meet beneath drowned dead rock. Can you remember? Oh, ok. Deci se pare că el o pleca și o să se întâlnească în acel loc. Repeat it. Drowned Drowned Dead dead Rock. rock. Acolo ar fi întâlnirea între cei doi. Deja am aflat o informație foarte, foarte mare. S-ar putea să se fi dus deja acolo dacă și-au recăpătat puterile, să vedem acum. Pentru că a fost lăsată în mânurile ăsta. Se pare că e o voce de bărbat, deci e un magician, nu e vorba despre un magician, o vrăjitoare. Where am I? And who are you? It's all right. You're on Hindersfjall, village of Lofoten. Și exact am stat cu unde au fost cei din Wild Hunt. But how'd I... What? We fished you out of the sea. Me and that friend of yours. Unde este And where is he? prietenul meu? My friend. Stepped out a while ago. Said he needed to find a boat. Why does he wear that mask? Something not right with his mug? No. He simply doesn't like others to see it. How long did I lie there? All day nearabouts. 'Twas morn when we brought you in. Night's near come now. Damn. Too long. You needed the rest, desperately. Been through a lot, eh? Got some nasty, fresh-looking scars. What's this? Did you undress me? I'd no choice. Soaked through you were, and I had to see if you had any wounds that needed tending. And if my breasts needed smearing with fox tallow? Nay, that was Mum and Sis. I'd never dare. I swear. On my honor. Crede că ea s-a ocupat de rândul acestea și că ne-a I believe și you. alte manevri pe lângă alea. Aștept să mă ridic. Help me stand. I don't think you should. Less talk, more giving me a hand. Ah, that's me brother for you. Out of sight for a second, and he's already put his paws on a girl. Astrid, you're as dim as dishwater. You know perfectly well I'm helping her up. It's a shame, I know, but I've got to interrupt your courtship. Come, we're off to the sauna. Where? Sauna. Why's your mouth agape like you're noodling for an eel? The sauna. Ce au o saună ăștia. Girl, you was blue as a whale when we brought you in here. Your blood needs thawing. Ok. Really, there's no need. I feel fine now. Hey, fine. You can't stand on your own 2 feet. And it's no surprise with your muscles frozen stiff. But don't you worry. Mom and I will take care of you. Trebuie să merg la Drowned Dead Rock. Mi se pare că și-a adus aminte, nu am uitat. But I must get to Drowned Dead Asta Rock cât mai rapid as fast as posibil. possible. Shan't force you to stay. But the rocks are ways off and you can barely walk. You best take a horse. E un cal cel mai bine, pentru că e un Skjal can drum prepare greu, a cică. horse for you. You'll have to wait a spell, but even so, you'll get there faster than on foot. Fine, that'll do. Thank you both very much. Pish posh, there's no need. Now come,
We gotta sweat the sick out of you. Where are my clothes? I've taken them already. Come on. Ah, și aici iar o să trebuiască să punem șenzuri. Ca să se dezbracă la That maxim. man in the mask. He's from afar, isn't he? Oh, yes. Place de Siri. Arată bine. Where exactly? Aren't you Unui chiar 4 cu ea ar fi Surprised? forță. Been sitting in this fish puddle me whole life. I'd love to travel like you. Like me? No, you wouldn't like that. Trust me. Good. Means your muscles are working. And mind the string don't catch on your nose. Ah, I know. A, bă, că mă duc înainte până ajungi tu. Prinde anul. All right. In you go and get out of those rags. Leave your clothes in Oh, changing I room. should think so. Cred că ne-am dus direct așa. Wow. 2 secundele, vreau să văd ceva. 2 secunde. Așa. Let's go. I'm getting goose pimples. A, nu, cred că știu. Ca să nu le vedem astea, cred că i-a stat așa un pic să văd o manevră. Acum nu știu dacă funcționează. Revenim. Oricum trebuie edit aici la greu. All right. In you go and get out of those. Deci avem prosopul. Wrap yourself in a towel. Dar nu, astea nu le iau. Tot trebuie cenzură. Whatever makes you comfortable. Am zis că poate au toate prosop, dar degeaba. Aoleu. I was so worried you'd... Ah, Mum, you always worry. Everything's fine, ain't it? Yes, it's fine. Good. That's good. But why have you got the towel, child? Am apucat să Just văd get wet. țâțile la o babetă. Mum, she's from the continent. She's shy. I was worried about drafts. Lung infection's the last thing I need right now. See, Astrid, girls your age can be sensible after all. Sensible girls aren't tossed on shore by the waves. Here we are gabbing away. Nu Steam's puteai să gone. pui și tu ceva acolo pe tine, baba dracului. Ia uite ce face nenorocită. Mamă, ce schelet. Say, back home, have you got saunas too? Asta arată bine, sincer. Nu am casă, nu am You know, casă. I don't really have a home. I'm a traveler. Oh, that's right. Where was your ship headed? Ship? We fished you out of the sea. We thought you were in a shipwreck. Yes, my ship. We set sail from Novigrad. And what brings you to Skellige? I'm here looking for someone. Not your betrothed, I hope. Why? It'd break Skjal's heart. He's head over heels for you, girl.
sat at your bedside all the day, staring like he was painted by a master? Astrid, I asked you not to tell her. Oops. Well, now the milk's spilt. Do you fancy Scal? Tu te do I prefer woman. Well, he seems nice. Oh my. He's that bad? Leave it, Astrid. Who she likes is her affair, and it's not to you. Listen, it's lovely sitting here with you, but I really must go now. I understand. Who'd want to stay in this hole? We're all related 3 times over and the air stinks of fish. I can't see how you're related to anyone here. No one in Lofoten groans and bitches quite like you do. Sit down and be quiet. Child, Skjald's certain to have readied the horses by now. But before you go, you ought to take a quick jump in the water. It'll do you good. I suppose. Why not? Head through the door and you'll see the pier. Be careful, it's slippery. Thank you once more. And once more, there's no need. God's bless your journey. Hai, nu mai mi-a arătat sfârcanele alea nenorocite. Și asta e grădina cu alte nenorocite aici. Hai să sărim. Hai să trecem pe sub ăsta. Drink a shot. Ia, de unde iau? Stai așa, tate. Bem aici o pălincuță. Distrăm un pic așa, după amărăciunile astea. Avem tot timpul din lume. Bun. Acum trebuie să ne alăturăm la ăsta în ambare. Uite-te și tu câte cenzură trebuie să bag eu aici. Ieșirea. Păcate toate intrările. Pune naiba fucking ieșirea, bro. Cred că pe aici, pe sus. Ia. Nu, nu e pe sus. Ești nebun, nu mai știu să ies de aici. Asta e blocată. Aha. Nu, și asta e blocată. Oh, what the fuck is this? Toate sunt blocate, n-am cale de ieșire. Bă, m-ați închis aici, nenorocitilor. Așa să ies un pic la suprafață, dar dacă merge fast travel-ul. Nu merge. A, cred că trebuie să-mi pun iară țenuta, bă. Cred. Așa, tate. Puteam să n-am nicio convorbire cu ăștia direct. Părăseam și aia era. Nu mai mergeam la nicio saună. Numai probleme ne-au făcut ăia. Avem aici pe Geralt. Sâcjelinos. Oh, you're here. The horses are ready. As am I. Shall we ride? Listen, I hope... My sister, she didn't talk any nonsense to you, did she? No. Except to mention that you fancy me. What? But I asked her... Besides, it's not... Of course, you are very... But... You know what? Let's ride. You're in a hurry and it'll be dark soon. Nu sunt chiar atât de grăbită. I'm not in that much of a hurry. Ia vezi toate. Sărutul vieții. Opa. Your first kiss, wasn't it? Of course it weren't.
Aye, me first. Primul sărut. Și se pare că vin cei din Wild Hunt. You stay here. I'll go and... I can look after myself. Wow, wow. Wild Hunt Warrior, mamă, cât de tare. Mă, pe la spate îi dăm. Ah. Foarte puternici ăștia. What was that? The Wild Hunt. Ragnarok? The world's end? No, not yet. But I must go. Trebuie să plec, sunt aici pentru mine. Ia calul. O să ară calea. I don't know how to thank you. You can thank me once we get there safe. Let's ride. Nu ne mai pasă de familie, de nimic, ca toate trebuie să ieșim de aici. Nu mă uit, doar un pic așa. Iar că o zis bine să nu mă uit că e nebunice în spate. N-am prins niciunul, bă. Mamă, ce stamine nașpa are calul ăsta. Mamă, ce bucată mi-a dat. Mă nenoroci pe viață. Și ne-a dus la barcă. Așa, am dat seacă. Noi mergem cu ăsta. Deci a venit ăsta să ne ajute, exact ce zicea, că se duce după barcă. Dar uite că Siri nu știa cine îi. Și-a dat o magie și-a adormit-o. Și el acum, cred că va muri. Mamă. De ce s-o state? Wild fucking Hunters. Mamă, ce mișto se vede. Da, și trist. Totodată sărutul. A murit măcar cu un sărut, nu muri degeaba. Sometime later. Hai vezi, tate, că nu muri chiar. Nu muri de tot. O vine o creatură. Și cam asta a fost povestea lui ăsta. Ai, creatura aia ce-a apărut, cred că la sfârșit.
Doamnă cu aia de la baron. What? To whom? Don't know. Begone. Tell them. Clear my name. Begone, I say. Ce să mai? Gata. No change. Ia vezi toate. Cum a devenit acum grădina. Parcă a revenit la viață. Mi se pare mie. Could have shown some sympathy for the boy. That was no boy, Geralt. It was a hunk of rotting, rancid flesh that spoke through my magic. Didn't just speak. It howled in pain. I know it seemed real, but it was no longer human. Do you understand? Nice of you to be so concerned for the corpse. Much more than you were for me. Cum te simți? Are you all right? I'm splendid. I'd feel even better if I hadn't had to remind you to ask that question. Ce s-a întâmplat cu grădina? What happened to the garden? It died. A Like I murit. said, the spell, it requires a great deal of energy. You knew it would end like this, didn't you? Didn't consider it worth Știa mentioning? că se va întâmpla asta, dar am I zis. knew you'd protest. Your sense of decency is charming. Greu de înțeles Yennefer. Yen, let's get out of here. Now. You needn't ask me twice. The garden. Our Au venit astea. Au. We helped Nu le-a plăcut prea. and you. Inconceivable. Now. Don't you dare try to calm me. We've every right to be furious. Furious. And you. Oh, You will pay for this. nu e bună. We had no choice. We'd never have learned what happened to her. Do you really think you're justified? That your hunt for a foreign woman gives you the right to destroy our garden? I'm sure it doesn't in your eyes. Am distrus I grădina. shall make sure all Skellige hears what you did. O să mă asigur că vor auzi toți din Skellige ce ați făcut aici, și că... Și Yennefer ia asupra ei toată vina. I might have known. They warned me about you. Sorceresses. None shall open their door to you. None shall feed your hunger, and none shall tend to your wounds. Da, Yennefer nu prea mai are ce căuta prin Skellige acum. Vezi că arată bine grădina aia, uite ce frumos. Arată mai bine ca înainte. You didn't have to do that. But I wanted to. I'd rather not talk about it. We must focus on what Scal told us. Este o legătură între creatura aia ciudată și Ciri. Key to finding Ciri is that Acea urâtă, mai bine zis. ugly. That's what I think. You know, I saw something or someone who looked just like that. Ea de la baron, creatura aia. Velen, in a castle until recently ruled by a self-proclaimed baron, now controlled by his right-hand man, Sergeant Ardle. You must go and get the creature. I don't know. Buy him, kidnap him. Să punem mâna pe creatura aia. It's clearly cursed. Să vedem. Its mind is a jumble. Can't have anything resembling a normal conversation with it. Grumbling won't get us anywhere. All will be well. A curse, please. Nothing a sorceress and a witcher couldn't handle. Now, tell me, do you... No, never mind. You were gonna ask me something. Spune. What was it? Tell me, do you think... Is there a chance
that thing might be Ciri. Na, nu cred. That, well, she's been Să fie ea transformată, nu cred. some curse. Don't even want to think about it. Nu vreau să mă gândesc. We must. Might be. From what I know, she was looking to cure a powerful curse while in Novigrad. But I'll lose it if I try to deal with that possibility now. We have to do what we can. See what happens. Știm că Ciri nu este în Skellige măcar. Though we can be sure Ciri's not in Skellige anymore. Not in Velen or Novigrad either. She's disappeared again. Din nou este We should dispărută. re-examine what we've learned. We might have missed a clue that would push us forward. Este un indiciu care lipsește și trebuie să vedem care ar fi acela. Makes me wonder what she's gotten herself into. Can't even begin to imagine. But we will pull her out of it, safe and sound. Vorba lor au Promise you. safe and sound. What now? Ciri's trail in Skellige. We followed it, exhausted the possibilities. Might be time to go back to the continent. Care moră. Before you do, there's one thing. It's important. What's that? Let's meet in Larvik, at the Warriors' Hall. We'll speak Bun. there. Ok, în Larvik, să mai vorbim ceva. Ok. Fine. Larvik. See you there soon. Thank you. For that, and for your help in the garden. I'd not have managed without you. Dar normal că nu reușeai nimic fără mine. Nothing. Geralt, you know me. I'm rare to praise. When I do, it is sincere. Nu-i nevoie. Tris! E la mine, nu tu. Dar nu prea ne-am mai întâlnit cu Tris. Ne-am cam îndrăgostit de el din nou. Ne e bine. Bun, și cam asta ar fi misiunea principală. Ugly Baby. Trebuie să mergem să vorbim cu acea creatură și să vedem cum punem mâna ea. Dar am mai primit un quest, după cum știți, de la Yen. Și trebuie să mergem să vorbim. Acesta este The Last Wish. Pare că are o dorință, o ultimă dorință Yennefer și știu despre ce este vorba. Și încă o misiune. A Mysterious Passenger. Nu știu care e, fie că nu pot să dau trec. Sau aia e care am completat-o noi? Ia. Main quest, secondary quest. Avem cele două. Dar nu știu aia. Primit o misiune, dar nu apare aici. Să facem și asta, deci putem să avem câteva misiuni acum de făcut secundare. Și să le facem dar în episoadele următoare. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share și ne auzim data viitoare. Pa, pa!